Vă salut pe toți! Astăzi mi-a venit un colet de pe Trendyol. Sunt niște pantofi. Unii stai mamei mele și unii o perechea mea. Mamă, cum îmi stă părul. Așa. Și astăzi o să o deschidem împreună. Acum care o fi a mea și care o fi a ei, vedem. Asta e prima cutie, scrie niște chestii aici, nu știu ce pe ea. Trendyol, bla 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 bla, niște cuvinte în engleză. Deci, în prima fază, ăștia asta îi da și mamei mele. Ea și-a luat modelul ăsta. Ambele perechi sunt la fel, deci că vă arăt pe asta sau pe aia, la fie aceeași treabă. Ok. Stați că m-am încurcat în colet. Așa. Și înseamnă că asta e a mea. A mea e firma mai ca lumea, vedeți cum vine a mea? Cu roșu, de asta. Deși e un pic mai praf făcută cutia mea. Asta ar trebui să fie logic un minus. Să mă trăznească. Bă, deci nu înțelegi, nu știu, da. Bă, omul. Pro Hyper. Bă, omule, deci arată demențial, ești nebun? Da, cam acesta este pachetul, acesta este setarea și dacă vă plac, o să mai postez, o să mai fac și alte chestii, când o să mai comand alte chestii, nu prea curent. Ce vreau să vă spun pe final acum, dar n-am mai apucat, este că dacă vă plac acest tip de videoclip, o să mai fac pe viitor cu diferite colete și chestii care o să le mai comand, nu prea curent cum am mai spus. Deci dacă vă place, dați un like și ne auzim data viitoare.